și-au luat zborul de la Colegiul Național Roman Vodă și vor merge departe, acolo unde liceul nostru va fi văzut așa cum trebuie. Acest lucru o să vă rămână în suflet. Ce a sădit Roman Vodă nu poate să scoată mână de om. De aceea eu vă doresc succes, noroc, să aveți baftă în viață și nu uitați niciodată, să fii roman vodist nu-i pentru oricine. Succes, baftă și ne vedem!